mami. Arată-i asta, Vlad, arată-i să... Bravo, mama, bravo! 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 Mai cum o ții? Ce cam sperie când trăznesc calea așa. Bianca! Mai cu viteză, mama, mai cu viteză să cânte. Ule, mama lor. Hai, dă tu, dă fata, hai. Fata. Hai. Să îndrărână și dă așa cu una. Cum să facem cu fata asta mai bine, da? N-are cum, așa dintr-o parte, cum o țineai tu. Mamă, tati, de nu mă fac eu mai mare dacă nu ți-o tărâi eu prin toată casa. O conduc prin toată casa. De ce închis alea? Haide, mami, hai! Bianca! Hai, mami! Bi. Sur le carreau, ton meilleur pote Hugo, que t'as lâché. Hai să ne jucăm! Cucurigu! Stai că e de busolată, cum adică învârți acolo, faci zgomot acolo și îi păcesc alea? Supărată e. Așa, mama, așa. Ardele, dă-i bătaie. Ce te uiți așa? Bă, tragic, tu bucată, mai și vrea să cânte, mă uite la aparat. Dar de ce ești tu așa supărată tu? Bianca? Alunelu, hai la joc. Să ne fie cu noroc. Alunelu, hai la joc. Să ne fie cu noroc. Țin la horă, o să joace, mare se va face. Dă-i că dă cu mâna. Eu aia pasă pe ăla. Stai că e pasionată de ăla acum. Auzi ce bot? Băi, deci are un stil fita când se concentrează. Deci că se uite și încruci și strânge botul așa mai... Și cu limba așa într-o parte. Tăti și dă-mă încolo dacă vrea să... Dar ai văzut, da? Când merge mașina, intră și este broscoiul. Și se și aude. Stai! Măi, mami, măi, Vlad, ține puțin, fata. Mami, dacă muzic merge? Merge.
Bucălege! La ține puțin mai dreaptă, că uite, cade într-o parte. La solution, on la connaît. Ça fait pas. Și tu așa am contat-o. Băluța, băluța, uite băluța, băbuziță. Tati, dă-te că mă deranjezi. Tati, dar chiar așa îmi dai servețele să pap? N-ați-mă că dacă pap mâncălică. Mușcă-l, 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 mama, mușcă-l. Uite, las. Ce gust are? Ia zi. Urât, mami, e nașpa. Are gust de baltă? Ia zi. E de brotățel. Ia zi. Brotăcelul ăla are gust de baltă? Mami, dacă îl prinde acum, Așa, mama, supără-te pe el. Bate, dă-i nana. Nu, nu instigăm la violență. Măi. Dă-i lasă, mă, ia lasă. mami, bă, m-a călcat, tu te tistui cu mașina pe patsoaiele mele. Băi, bă, mamuțele. Dai puțin că... Dar ți-a făcut și pe mașina asta. Dar lasă în pace, vreau ce are mașina. Hai că îi mănâncă la ureche. N-ajungi, mama, nu poți? Da, mă, dar asta a fost din magazin. Hai, lasă că mai am 5 secunde. Te mănânc, te mănânc, te mănânc. E bun? Linge, linge, linge. Vrei să-mi te lovești, mami? Bun, bunuț? Mami, te mai am, mai dau 2 limbuțe, ce-ți zic? Ia-ți urechea elaltă, ia ți-i mănânc, ia ți-i mănânc. Sunt nervoasă. Frate, ce de băluțe a făcut fata asta. Hai, lasă. Aoleu, așa de frumos. Nu-i frumos. O să te vadă ginerul meu, Bianca. O să te vadă Dariu. Că e frumos.